Hai, Costicuță, că ard din nerăbdare! Și ai venit așa de greu? Am trecut pe la gârlă și m-am spalat o leacă, că am avut dintors niște luțărnă și tot am transpirat. Ia uite porumbei și hurlubăresc, oare și discută? Hai, fuguță, repede, hai! Marcicuță, Marcicuță, ce șarpe am crescut la sânul meu! Cum se bagă ea în vorbă cu flăcăie și se mai rânjește ca iapa la soare? Dar oare și fac ei în casă de stau așa de mult? Iote, mai dârdâie și o jago. Cred că fac curățenie. Nenea urecheatu, nenea urecheatu, bre, bojorogule, unde ești? Nu e acasă urecheatu. Dar când vine? Boala știi? Că e plecat de vreo 3 zile. Ei, cred că zace bat într-un șanț. Sau e răsturnat după damigenii în beci. Lasă că apare el când l-o apucă dorul de casă. Hai, Marișico, să-l căutăm. Poate s-a rătăcit. Fugi acasă, păgubosuri, când sperită-ți clienței. Și spări. Spări pe moașta pe gheață. Fugi acasă. Când vine urecheatul, te anunț eu. Îi zic să treacă pe la tine. El nu vine la mine, că se teme de păguboasa. Crede că e șeriban. Hai, du-te că am treabă. A furisit mai și mătușa asta. Parcă am venit la furat căpșuni. Așa se agită. Lasă că o aranjez eu. Și, gata te-ai îmbrăcat? Mă duc am de cara niște baloți, că vin ploile. După și termin vin eu și te termin și pe tine să ai fărbești. Tăți aveți treabă. Odată treaba în voi ca boala în iepuri. Du-te să nu te văd și să vii atunci când te-o chema eu. Bine, pa. Deci, vii mai târziu, da? Da, da, așteaptă. Of, în tot satul ăsta nu găsești un om să facă o lucrare așa cum scade. Mai acătări. Ia uite-l cum pleacă, acuși apare altul, îs ca furnicare. Ia uite-l și pititel, satana, să putea să nu apară și el? Ce cauți aici, apre? Ptiu, drașii, și m-am speriat, era să mă chiși pe mine. Poți să te chiși, că ai un lucru la casă. Cum de mai găsit? Da și eu pe tine te căutam. Eu vreau să mă usui aici, în căruță, să văd când pleacă Maricica de acasă, ca să-i spar cu un geam, că m-ai enervat. Păgubosule, eu de 3 zile stau aici și o pândea să văd ce face. Și ce face? Deocamdată nimic suspect. Dar titel ce caută pe aici? Cred că pe mine mă caută, își fac griji sărașii. Toți prietenii mei au venit zilnic să mă caute. Dar de ce intră în casă? Nu poate să le zică Maricica că nu ești acasă? Nu o crește zâși de afurisită și ei. Și intră în casă să verifici și să mă caute pe acolo dacă sunt sau nu. Și cam tăzi după jumătate de oră ies. Doi o dormi chiar aici toată noaptea. Eu fi frică și lui Maricica să doarmă singură. Săraca, nica milă de e. Hai să coborâm că e îngrijorată când am apărut de vă 3 zile sărăcuța. Ta-da! Iată-mă! Ai apărut, săcătură! Dar cum să nu? În carne și oasă, ios. Nici nu mă interesează unde ai fost. Eu sunt așa de obosit de nu mai pot. N-ai putut dormi din cauza că eram eu dispărut, a? Zi, recunoaște. Exact. Am fost așa de bulversată? Dar cum că ai apărut? Marș, prășești de grădină că a crescut buriana. De nu se vede capra din ea, nu vezi? Da, da, asta mă aduc eu. Nici un da. Nici nu mă interesează unde ai fost, cu cine ai fost. Să fii sănătos, să-ți poți prăși grădina, că nu te țin ca pe un parazit pe lângă casă. Spor la muncă, urecheatule. Vai de capul meu. Hai, hai, mișcă-ți fundul în grădină, că ți-o-i frige două coți de mătăr pe spinare, fugi ca ea pe luzorul, cracanată. Poate ne-o vine cheful de prășit mâine. Până atunci ia să mă odihnesc eu o lecuță la umbra nucului.